Suntem în așa zisa lume bună din Moscova pe la jumătatea secolului trecut. Tânărul Glumov, fecior de bani gata, leneș la învățătură, dar harnic la potlogării, se vede pus în situația de a câștiga ceva mai mulți bani și de asta dată cu ceva mai multă bătaie de cap pentru a stopa găurile pe care le-a făcut în averea rămasă de la tatăl său. Planul său e destul de simplu. Dumneata, mamă, fă așa cum îți spun eu și nu se poate să nu izbutim. Fă cum îți spun și nu mai discuta. De ce mă pui să scriu astfel de scrisori? Zău, că-mi vine foarte greu. Scrie, mamă, scrie. Știu eu ce fac. Dar ce rost au scrisorile astea anonime? Chiar dacă îi înlături pe ceilalți pretendenți, tot n-au să o mărite cu tine. Nepoata Turusinii are o zestre de 200.000 de ruble. E de familie înaltă, are relații și pretenții. Nu e de nasul tău. Mătușii sau umblă să o dea după vreun prinț sau general. De altfel, nici lui Curceaev nu o să-i o dea, un biet ofițeraș de huzari. Așa că păcat să mai umblăm cu scrisori anonime pe socoteala bietului băiat și cu tot felul de infi și scornituri. S-ar spune, mamă, că ți-e mai milă de el decât de mine. Și apoi lui ce-i trebuie bani? Huzarul ăsta oricum tot i-ar pierde la joc de cărți. Ascultă-mă pe mine, mamă, și fă cum îți spun eu. Era, cel puțin ai vreo speranță? Ți-ai făcut un plan? Mă mai întreb, sigur că da. Dumneata, mamă, mă cunoști bine. Sunt deștept, rău la suflet și invidios. Bucată leită cu dumneata. Cu ce m-am ocupat eu până azi? Mi-am făcut inimărea și am scris epigrame pe socoteala întregii Moscove. Am tăiat frunze la câini, asta e. Acum însă ajunge. De proști nu trebuie să râzi, ci să știi să le folosești slăbiciunile. Poți obține în felul acesta și o slujbuliță grasă și o mireasă cu bani. Iar eu m-aș mulțumi cu atât. Totul este să intru binișor sub pielea celor mari și să-mi găsesc câțiva protectori. Și ai să vezi atunci. Pe proștii ăștia cocotați în vârful scării nu trebuie să-i întărâți. Dimpotrivă, trebuie să-i lingușești și să-i tămâiesc cât de grosolan și fără rușine. Aici e tot secretul succesului. Am de gând să încep cu personagii mai puțin importante, cu cei din jurul Turusinei. Să storc tot ce se poate de la ei și... n-ai grijă, mă urc eu și mai sus după aceea. Hai să vezi, mai stăm noi de vorbă. Să-ți ajute Dumnezeu, băiatul, mamă. Mulțumesc, mamă. Bine că mi-a venit mintea la cap să o sfârșesc cu epigramele. E un gen de poezie care nu aduce autorului decât ponoase. Sunt mai bănoase panegiricile, madrigalurile, tămâierile. Pentru sufletelul meu, totuși, și pentru fierea care o să-mi clocotească în inimă, am să țin un jurnal zilnic, carnetul acesta de însemnări cu scoarțe verzi, ca să-mi rămână pe buze numai mierea. Carnetul acesta va fi o cronică a ticăloșii omenești, ce va rămâne firește necunoscută pentru public. Voi fi în același timp și autorul ei și unicul ei cititor. Și, cine știe, poate că îmi va prinde bine într-o bună zi și într-altfel. Să-ți ajute Dumnezeu. Dar parcă tot mi-e milă, un pic, de bietul vărtul Curceaev, huzar. A fost ieri pe la tine. Ce-ați mai vorbit? De toate. Ia uite de aici. Ce spui de desenul ăsta, nu? Noi! Da? Un cocoș înfoiat. Dar ce-i cu cocoșul ăsta? Te înșel, mamă. Nu e un simplu cocoș. E omul spre care trebuie să mă îndrept mai întâi și întâi. Aha, și cine e? Respectabilul meu unchi, Nil Fedoseici Mamaev. Ruda noastră bogată și îndepărtată. Omul care se crede mai deștept decât toată lumea și care dă sfaturi tuturor. Atâta numai, sfaturi. Nu vezi ce scrie de desubt? Manual de prostie la îndemâna oricui. Cine a făcut caricatura asta? Da, prea iubitul lui nepot și văr al meu, Egor Vasilici Curceaev, ofițer de huzari. Desenul acesta trebuie păstrat cu multă grijă. Numai eu știu cu câtă greutate l-am șterpelit de la autorul lui. Și ce ai de gând acum?
Să el arăți lui Mamaie? Dar nici nu te cunoaște. E un om pe care nu l-am văzut niciodată la față. Cine știe, poate că nici n-a auzit de noi. E cum ai să ajungi până la el? Da, asta așa este. Onorabilul Mamaev nu-și prea iubește rudele. Și mai ales nepoții. Are și cam mulți, ce e drept. Vreo 30. Pune ochii pe câte unul din ei, face un testament în favoarea lui și nici nu vrea să audă de ceilalți. În ziua când se satură de favorit, îl gonește, apoi își alege alt nepot și face alt testament. Deocamdată, favoritul lui actual este Curceaev, huzarul. Aha, înțeleg. Ce bine ar fi să iei tu locul. Încet, poate. E greu, dar am să încerc. Ce bine ar fi. În primul rând, moștenirea. Pe urmă, casă mare, cunoștințe multe, legături distinse. Din fericire, norocul mi-e prielnic. Se pare că mătușa mea, prea cinstita și distinsă Cleopatra Lvovna Mamaeva, e îndrăgostită de mine până peste urechi. Asta de unde o mai știe? Tot de la huzarul nostru. Zicea că m-a văzut într-o seară la teatru și că i-am căzut cu tronc. Cine știe. Frumos, mami. Apropierea mea de Mamaev ar fi primul pas spre cariera mea. Unchiulețul m-ar recomanda lui Krutitski, lui Gărdulin și altora de seama lor. În primul rând sunt oameni cu vază și apoi cunoștințe apropiate cu Turuzina, văduva bogată cu nepoată de măritat. Da, ai dreptate. Atâta doar că primul pas e cel mai greu, dragul mami. Cum să te apropii de Mamaie? N-ai nicio grijă. Primul pas l-am și făcut. Mamaie vine la noi. La noi acasă? Da. Prin ce întâmplare? Nu e întâmplare. Eu am aranjat așa. Mamaev mai are o ciudățenie. Umblă după case de închiriat. Tot huzarul mi-a spus-o și pe asta. Are un misit care îl plimbă din casă în casă. O, de închiriat nu închiriază nimic, dar are prilejul să cunoască oameni și să le dea sfaturi. Și atunci e simplu. I-am dat un bacșiș misitului ca să-l aducă și la noi în casă. Asta e. Și când crezi că vine? Chiar astăzi. Auzi? Cred că a și venit. Du-te și deschide ușa, mama. Da. Intră. Dumneata erai? L-a adus pe Nil Fedos aici? L-am adus. Scoate paltonul în Andreu. Așa. N-a fost ușor. Știți, casa dumneavoastră nu prea e arătoasă. Bine. Dă-i cu gura și ține-l cât mai mult. Ce al tău e pus deoparte. Mulțumesc, boier. Hai, adă-l încoace. Da, intrați, Nil Fedosei, intrați. Aici e biroul. Da. Cam sărăcuț, cam rece. Casă de burlac. De burlac, singur. Ce să-i faci? Da, asta e, casă de burlac. Mică, urâtă și rece. De ce m-ai adus aici, păcătosule? Nu luați loc? Mulțumesc, nu stau. Auzi? De ce m-ai adus aici? Răspunde! Am greșit, boierule. Iertați-mă. Nu știi ce fel de casă îmi trebuie mie? Nu te-ai gândit că sunt consilier de stat și că soția mea trebuie să țină casă deschisă? Unde-i salonul, Iertați-mă, boierule. Te rog să mă scuzi că te-am deranjat, dar dobitocul ăsta... Nu-i nimic, lăsați. Nu-i niciun deranj. De cum să nu fie? Sigur că te-am deranjat. Dumneata aveai de lucru, scriai. Vezi ce ai făcut, dobitocule? Ieși afară și așteaptă-mă. Da. Lăsați-l, nu e vina lui. E vina mea. Nu i-am spus cum e casa și nu știa că sunteți căsătoriți și că sunteți și o personalitate. Da. Dumneata ești proprietarul casei? Da. Și de ce vrei să o dai? Nu mai am mijloace să o țin. Atunci de ce ți-ai luat-o dacă n-aveai cu ce să o ții? Ce? Te-a silit cineva? Te-a luat de guler și te-a împins înăuntru? Ia-o că te tai? Vezi? Acum te-ai înfundat în datorii și nu poți să mai ții. Vezi dacă n-ai fost chibzuit? Acum dintr-o casă, oricum ca lumea, ai să ajungi să locuiești într-o odăiță. Păi crezi că e bine? Nu. O dau pe aceasta ca să mă mut într-o casă mai mare. Cum mai mare? Da. Nu te ține cureaua să locuiești în asta și mai vrei să-ți iei alta și mai mare? Dar ce socoteală ți-ai făcut? Nici o socoteală. Așa, din prostie.
Din prostie? Da. Ce palavre sunt astea? Niciun fel de palavre. Sunt prost, asta e. Prost? Da. Ciudat. Cum așa prost? Foarte simplu. N-am destulă minte. Ce găsiți ciudat? Ce să-i faci? Se întâmplă, nu? Da. Oricum, e interesant. Un om care spune despre el însuși că e prost. Credeți că ar fi mai bine să aștept să mi-o spună alții? Nu-i tot una, că tot nu pot să mă ascund. Da, așa e. Păcatul ăsta e cam greu de ascuns. Vedeți? Asta e. Păcat de dumneata. Vă mulțumesc din suflet pentru compătimirea ce mi-o arătați. Și de învățat. N-are cine să te învețe. N-are cine. Când te gândești că sunt atâția oameni înțelepți pe care nu-i ascultă nimeni. Oameni care vor să dea sfaturi. Oameni cu mintea luminată și cu dragoste de semenilor. Eu n-am avut norocul să întâlnesc niciunul. Și aș avea atâta nevoie. Sunt atât de prost. Da, asta așa e. Ești cam prostuț și nu e bine. Adică n-ar fi nimic rău dacă avea părinți sau prieteni mai în vârstă, mai cu experiență. Asta e rău că n-am pe nimeni. O am pe mama ce e drept, dar ea e și mai proastă ca mine. Într-adevăr, tinere, situația dumitale e destul de proastă și îmi pare rău pentru dumneata. Ți-o spun din toată inima. Aș mai avea eu și un unchi, dar e așa cum nu l-aș avea. De ce? Cum așa? Nu știe de existența mea, iar eu nu doresc să ne întâlnim. Vezi, tinere, aici nu pot să-ți dau dreptate și nici să te laud. Nu, dați-mi voie. Dacă ar fi un om sărac, m-aș duce la el și i-aș săruta mâinile. Da. Dar e bogat. Te duci la el pentru un sfat și el își închipuie că vrei bani. Aha. Cum să-l fac să înțeleagă că nu aștept nicio parat de la el, ci doar sfaturi? Sfaturi pe care le aștept ca pe o mană cerească. Se spune că este un om de o înțelepciune rar întâlnită și aș fi gata să-l ascult zile și nopți întregi. Știi că nu ești tocmai așa de prost cum spui. Da, am răstimpuri când parcă mi se mai limpezește mintea, dar după aceea mi se întunecă iar și nu mai știu ce să fac. De asta aș avea atâta nevoie de sfaturi. Și cine e unchiul dumitale? Aproape că i-am uitat numele. Mamaev, mi se pare. Ce? Da, Mamaev. Nil Fedoseici. Dar dumneata cine ești? Cum te cheamă? Glumov. Ești fiul lui Dimitri Glumov? Exact. Păi, atunci, eu sunt Mamaev. Doamne, nu se poate. Nu poate fi adevărat. Dă-mi, te rog, mâna să ți-o sărut. De altfel, unchiule, am auzit, te rog să mă ierți că nu-ți prea plac rudele. De mine însă poți să fii liniștit. Nu o să îndrăznesc să viu la dumneata fără îngăduința dumitale. Dacă vrei, nu se va schimba nimic din ce a fost până acum. Eu sunt fericit că te-am putut vedea și că mi-a fost dat să stau de vorbă cu un om atât de înțelept. Nu. Poți veni când vrei și ori de câte ori ai nevoie de un sfat. Îți mulțumesc din suflet, unchiule. Am să vin. Ori de câte ori voi avea nevoie de vreun sfat. Altfel, simt că sunt pierdut. Unchiule, ce noroc că te-am găsit pe dumneata. Da, ai avut noroc. Mare noroc. Dă-mi voie să ți-o prezint și pe mama. E cam prostuță ea, dar e o femeie foarte de treabă. Bine, Da. cheamă. Mamico, vino repede. Uite cine e la noi. Ține-te tare să nu plângi. O fericită întâmplare l-a adus în casa noastră pe unchiul, pe Nil Fedoseici, pe care de atâtea vreme aveai de dorință să-l cunoști. Da, țineam mult să te cunosc. Am auzit atâtea despre dumneata. Din păcate, nici nu vrei să auzi de rude. Lasă, mamă, lasă. Unchiul are dreptate și motive serioase să se ferească de rude. Nu e așa, sunt rude și rude. Va să zic că dumneata ești Nil Fedoseici. Dă-mi voie să mă uit bine la dumneata. George, dar nu seamănă deloc. Oi, mămico, se poate? Lasă asta acum. Ce să las? Nu seamănă, asta e, dar știi deloc. Ce tot șoșotiți acolo, dar cu cine nu semăn? N-am cu cine semăna. Spuneam că portretul nu seamănă deloc cu dumneata. Care portret? De unde aveți voi portretul meu? Stai să vezi. Pe la noi vine din când în când Egor Vasilievici Curceaev, ofițerul de huzari. Mi se pare că și el îți vine nepot. Da, un băiat foarte de treabă, glumesc și plin de viață. Da, și ce cu el? Te-a desenat odată.
Ia arată desenul ăla, George. Da, nu știu ce am făcut cu el. Nu merita să-l păstrez. Ia caută-l bine, știi că scrisese și ceva de desubt. Nu ți minte? Cocoșul. Care cocoș? Ia arată-mi-l și mie, imediat să mi-l arăți. Bine, unchiule, dacă vrei dumneata... Poftim, ăsta este. Vezi, mămico, niciodată să nu mai vorbești despre lucruri care pot face rău cuiva. Bravo, tinere! Învață-ți mama să fii ipocrită. Nu-l asculta cum nată, fii așa cum ești, simplă și cinstită. Nu capuci la maua asta de uzar. Halal, nepot! Lasă, unchiule, mai întâi că desenul nici nu seamănă cu dumneata. Și apoi ce stă scris aici de desubt nu se potrivește. Ce e aia? Manual de prostie la îndemâna oricui. Dacă seamănă cu mine sau dacă mi se potrivește, nu e treaba ta. Mă privește numai pe mine, da? Ia spune, nu cumva știi și tu să faci caricaturi? Să mă trezesc mâine, poi mâine că-mi faci și tu portretul. Vai, unchiule, dar se poate? Dar drept cine mă iei? Ce, asta e o ocupație de om serios? Bine, bine. Poți veni chiar diseară pe la mine și poftește și dumneata cum nată. Știu eu. Vezi că mi-e teamă să nu te supăr cu prostiile mele. Nu. Vino și dumneata. La revedere. Am pus mâna pe el. Idiotul! Primul pas l-am făcut. Peste câteva zile, în casa lui Mamaev. Intră! Dumneata erai cumnată. Poftim, intră! Bună ziua! Bună ziua! Nu vă deranjez. Nu. Eu tocmai voiam să plec la club, dar dumneata poți rămâne. Să-i mai ții de urât soției mele. Nu-i așa, Cleopatra Lvovna? Sigur că da. Mai ales că mă lași prea mult singură. Zău, dacă știu cui să mă plâng, Nil Fedosevich. Să te plângi de ce? Mi-ați furat băiatul de tot. Aha. Nu mă mai iubește deloc. Toată ziua nu vorbește decât de dumneata. De înțelepciunea dumitale, de felul cum vorbești, cum te porți. Da, e băiat bun. Așa a fost de copil. De altfel și acum e aproape un copil. Da, liniștit și ascultător și cu minte ca o fată. Țin minte să tot fi avut vreo 4-5 anișori. Că vine într-o dimineață și îmi spune: știi, mămico, ce vis frumos am avut? Au venit niște îngerași în pătuțul meu și mi-au spus să ascult pe tăticu și pe mămica și când am să mă fac mare să-i ascult și pe șefii mei, pe directori și pe superiori. Ca să aveți idei. Da. Pe mine te rog să mă ierți, mai am și altă treabă. În orice caz, sunt mulțumit de fiul dumitale. Poți să și spui. Era să uit. Știu că nu prea trăiți în belșug și am văzut că nici n-aveți cu ce. Vă lipsesc ca multe. Așa că vino într-o dimineață pe la mine să-ți dau... Mulțumesc, cumnate. Suflet ca al dumitale. Nu, că nu-ți dau bani. Ceva mai bun. Am să-ți dau sfaturi cum să-ți alcătuiești bugetul. Și acum, la revedere. La revedere. Ce om de suflet. Cine? Bărbatul meu? Sigur, da, și George al meu știe să fie recunoscător. George? Așa-i spui? Ah, ce nume frumos! Da, George de la Egor. Și spui că a început să ne iubească? Vă adoră, pur și simplu. Ne adoră! Bine, dar e prea... Nu-l cunoaște, ce suflet de aur, ce caracter. Știu bine că nu-i frumos să-mi laud atâta fiul și că nici lui nu-i place să vorbesc atâta de el. Dar... Vai, te rog, spune,
De la mine nu o să afle nimic. Toată ziua nu-mi vorbește decât de dumneavoastră amândoi. Ca înțelepciune, zice, Nil Fedoseici n-are pereche în toată Moscova. Iar când vorbește de frumusețea dumitale, parcă spune poezii. Vai, ce sensibil! Mai spune, te rog. Să-l auzi ce comparații găsește când vorbește de dumneata. Nu mai spune? Nu crezi că te-a mai văzut undeva înainte? Nu știu, nu cred. Eu l-am remarcat odată la teatru. Nu se poate să nu te mai fi văzut. Dar de ce? Pentru că nu se poate altfel. Să te cunoască de atât de puțin timp și totuși să... Spune, te rog, spune. Mătușica, zice el, e ca un înger adevărat. Drăguțul de el. Te rog să nu te superi de sinceritatea mea prostească, dar... Vai, dimpotrivă, se poate? Mă interesează foarte mult. Spune, te rog. E un înger, spune el, un înger. Și-și lasă capul pe pieptul meu și dau lacrimi. Nu mai spune. Extraordinar. Ce sentiment puternic. Ei, firește, la vârsta lui, dar oricum... Te rog să-l ierți. E așa de tânăr. Dar n-am ce să iert. Nu e vinovat cu nimic. Se poate. Și pe mine să mă ierți, că în prostia mea ți-am îndrugat atâtea. În orice caz, lui să nu-i spui nimic din ce ți-am spus. Câteodată mi-e și rușine că sunt atât de proastă și-l fac de râs. Nici să nu-i spui că am fost azi pe aici și că am stat de vorbă. Te rog. Nu. Și acum am și plecat. Să nu mă găsească aici dacă vine. La revedere, Cleopatra Lvovna. Și încă o dată te rog să mă ierți. Du-te cu bine, draga mea. Așa. Iar zilele astea, să știi că am să viu eu la dumneata, să mai vorbim de George la dumitale. Bine că a plecat. Mă zăpăcise de tot cu pălăvrăgeala ei. Oricum, nici n-aș fi bănuit. El, care e atât de timid față de mine, atât de rece și respectos, va să zic că mai sunt în stare să aprind un sentiment puternic în sufletul unui băiat tânăr. Drăguțul de el! Oricum, ce-ar fi să... Și apoi, nu sunt chiar așa de bătrână, mai ales că știu dinainte că băiatul e îndrăgostit de mine. Intră! Cine e? Tu erai George! Intră, te rog! Sărut mâna, Cleopatra Lvovna. Vai, ce protocolar! Sărut mâna, Cleopatra Lvovna! Dar ce-i asta, George? De ce ești așa de rece cu mine? Ce să fac dacă sunt timid? Să nu mai fi! Ce? Ți-e frică de mine? Nu sunt ca toți oamenii? În loc să ai încredere în mine, să fii sincer, să-ți deschizi sufletul. Ai uitat că sunt mătușica ta? Da, așa ar trebui. Aș fi eu mai sincer cu dumneata dacă... Dacă ce? Dacă ai fi bătrână. Ce voi asta? Dar nu vreau deloc să fiu bătrână. Nici eu, ferita Sfântul. Vreau să spun numai că atunci n-aș mai fi atât de timid, că mi-ar veni mai ușor. Cum adică? Ia stai aici, lângă mine, mai aproape, așa, și spune sincer, de ce ți-ar veni mai ușor dacă aș fi bătrână? Dacă ai fi, dar dumneata nu ești bătrână. Dimpotrivă, ești o femeie cât se poate de tânără. Face, închipuiește-ți totuși că sunt bătrână. Nu-i tot una? Nu, nu-i tot una. Uite, ca să vezi,
Știu bine că ar fi de ajuns un singur cuvânt al dumitale pe lângă Ivan Ivanici Gărădulin, magistratul, ca să fiu numit într-o slujbă bună. Da, așa e. Cred că ar fi de ajuns un singur cuvânt al meu. Și cu toate astea, eu nu ți-aș cere pentru nimic în lume așa ceva. Oh, de ce? Pentru că nu se cade. Ivan Ivanici te pierde din ochi. Crezi? Știu precis. Nu mai spune, dar multe mai știi. Înțelegi, mătușică, o cerere din partea dumitale l-ar face îndrăsneț. Ar fi ca și cum l-ai mitui. Nu. Și apoi nu vreau să-ți rămân cu nimic dator. Cum aș putea să mă achit față de dumneata? Dar față de o bătrână, cum te-ai achita? Cu atenții mărunte. I-aș duce cățelușul la plimbare, i-aș pune scăunerul sub picioare sau șalul pe umeri, i-aș săruta mâinile mereu și aș felicita-o la sărbători sau cu oricare alt prilej. Da. Toate astea n-au preț decât pentru o femeie bătrână. Da, firește, da. Și apoi, dacă o bătrânică e într-adevăr bună de tot, aș putea o iubi. Cum adică? N-ai putea iubi și una mai tânără? Ba da, aș putea, dar n-aș îndrăzni. Asta era! Vai, George, ce copil ești! Ca să vezi că nu e adevărat ce ai spus, am să vorbesc chiar azi cu Ivan Ivanici. Nu, mătușică. Trebuie să sosească dintr-un moment într-altul. Mătușică, te rog să nu faci una ca asta. Ca să vezi că eu te iubesc și țin la tine, cu toate că tu nu îndrăsnești să mă iubești? Cine e? Intră! Coniță, a venit Ivan Ivanici Gărădulin. Ai văzut, George? Poftește-l să intre. Eu mă duc la unchiul în birou, am ceva de lucru. Bine, dar nu pleca de tot. S-ar putea să te chem. Sărut mâine. Poftim! Intră! Omagiile mele! Mă rog, ia loc. Ce vânt se aduce pe la mine? Vântul care îmi răscolește mintea și furtuna de patim care îmi bântuie în suflet. Mersi. Foarte drăguț din partea dumitale că nu m-ai uitat de tot. Sunt atât de ocupat la tribunal cu tot felul de procese, încât n-am avut timp să mă ocup și de al meu pe lângă dumneata. Ești judecat și condamnat, fără drept de apel. Vina mea e mare, dar sentința e prea aspră. Îndurare și circumstanțe atenuante. Să mai chipzuim, să vedem dacă meriți. Adorat-o! Vrei să-ți aplic sentința? Nu mă mai chinui. Mai bine spune-mi, când? Nu știu. Să vedem dacă meriți. Deocamdată am o cerere. E aprobată dinainte. Să o aud. Nepoțelul meu ar avea nevoie. Nepoțelul dumitale și trebuie vreo jucărie, vreun cal de lemn sau pantalonaș de catifea cu dantelă. Lasă gluma. Nepoțelul meu nu e un copil, e un tânăr foarte drăguț, foarte la locul lui, inteligent și cool. Cu atât mai bine pentru el și cu atât mai rău pentru mine. Nepoțelul meu are nevoie de o slujbă. Cum dorești să fie? Cât mai bună, se înțelege. S-ar putea să-i găsesc ceva, dar... Cine știe? În 2 săptămâni apare numirea. Cu cât mai curând, cu atât mai bine pentru dumneata. Chiar peste 2 săptămâni? Peste 2 săptămâni. Va fi protejatul meu. Nu vei avea decât de câștigat. La revedere. Sărut mâinile. Pe curând. Pe curând. Egor! Unde ești? Egor! Aici eram, unchiule, în birou la dumneata. Puneam ordine prin hârtii. Foarte bine. Știai că sunt aici? N-am venit de mult. Dar îmi părea rău că nu te-am găsit acasă. Să stau lângă dumneata și să te ascult. Da, am avut ceva treabă și mi-a spus feciorul că ai sosit imediat după plecarea mea. Tocmai aveam ceva de vorbit cu tine. Ascultă, cunoști pe Krutitski, generalul în retragere? A fost ieri pe la mine. Nu știam că sunteți prieteni. Am auzit de el.
E un om cu trecere, nu? Da, are cunoștințe multe. Face pe grozav. În fond e un păcătos. Trăiește cu Turusina, o văduvă bogată și evlavioasă, una care are o nepoată de măritat. Nu știu, n-am auzit. Nu o cunosc. Mă mir. Vine des pe la noi prin casă, dar nu despre asta era vorba. Spuneam că ieri a fost pe la mine Krutitski să-mi ceară un sfat într-o anumită chestiune. Bietul moșneac. A scris el nu mai știu ce lucrare și ar vrea să găsească pe cineva care să-i mai îndrepte greșelile de gramatică, întorsătura frazelor, mă rog, cum s-ar spune, stilul, înțelegi? Înțeleg, unghiule. Cum era să nu vină la dumneata? Da, desigur, dar oricum și eu scriu cam bătrânește și apoi nu am timp, așa că m-am gândit la tine. Unchiule, îți mulțumesc din tot sufletul. Da, uite ce este însă în cercul nostru al oamenilor culți. Krutitski ăsta nu trece printre cei mai deștepți și probabil că ceea ce scris el e vreo prostie gogonată. Totuși când o să stai de vorbă cu el, caută să-i admiri lucrarea, înțelegi? Mai unchiule, se poate să mă înveți așa ceva? Nu fi prost. E adevărat că nu e bine să fii lingușitor, dar așa, un pic, e voie să-l auzi. Da. Prinde bine câteodată. Moșului o să-i facă plăcere și s-ar putea să-ți fie de folos mai târziu. De înjurat o să am eu grijă să nu scape fi pe pace. Tu însă, laudă-l, că ești încă tânăr. Așa că mâine o să mergi cu mine la el acasă. Ai înțeles? Am înțeles, unchiule. Dumneata vorbești atât de limpede și atât de înțelept. Pe zi ce trece, mi se luminează mintea ascultându-te. Știam eu de ce te iau pe lângă mine, dar... Ia spune-mi, unde e Cleopatra Lvovna? Mătușica nu știu, cred că e la ea în odaie. Aș mai fi avut ceva să-ți spun, o chestiune mai delicată. Cum stai cu ea? Cum adică? Cu mătușica? Nu înțeleg. Da. Cum te porți cu ea? Sunt un om bine crescut și respect buna cuvință. Vezi, asta e prost. E foarte prost. Cleopatra Lvovna e o femeie încă destul de tânără și frumoasă și n-are nevoie de buna ta cuvință. Ce? Vrei să ți-o faci dușmancă? Iartă-mă, unchiule, dar nu înțeleg. Nu înțelegi? Atunci ascultă și ia aminte, că slavă Domnului ai de la cine. Să știi de la mine că femeia nu-ți iartă să n-o bagi în seamă. Da, așa e, nu mi-am dat seama. Vezi? Cu toate că ești a 7-a spiță la căruță, tu ești totuși rudă. Cu alte cuvinte, îți este îngăduit mai mult decât unei simple cunoștințe. Poți așa, din când în când, ca din distracție, să-i săruți mâna ceva mai des și mai apăsat și să o privești în ochi mai galeși. Cred că te pricepi. Nu prea, dar am să încerc. Încearcă, nepoate, încearcă. Și exersează în fața oglinzii. Pe urmă, din când în când, trage câte un oftat și chiar un suspin cu ochii dați peste cap. Cu ochii peste cap? Păi o să pot, că asta este și mai greu. Păi trebuie să poți. Toate astea o să-i gâdile un pic amorul propriu și atunci să vezi ce drăguț o să se poarte mătușica cu tine. Așa o să fac, unchiule. Și îți mulțumesc din suflet pentru sfatul acesta. Așa să faci, nepoate, ca să fiu și eu mai liniștit. Înțelegi? Nu, iar nu înțeleg. Cum să-ți spun? Vezi tu, Cleopatra Lvovna e o femeie cu temperamentul focos. Din cauza asta, foarte ușor îi se pot aprinde mințile și să se îndrăgostească, Doamne ferește, de cine știe ce fante sclivisit lua la dracu. Vreun șmecher bun de pușcărie, oameni fără niciun Dumnezeu. Vezi ce primești de o Paște? Pe când așa, nu e mai bine să aibă la îndemână un băiat tânăr, frumușel, cinstit și pe deasupra și om de toată încrederea. Simpac așa și capra și varza. Ai priceput acum? Și lupii sătui și oile întregi. Ești un geniu, unchiule. Nu-i așa? Și mi-a venit și mie o idee. Ca să nu se creadă cine știe ce și să nu dăm prilej gurilor rele să trâncănească. Știi cât de-ai dracului sunt oamenii? Dumneata o să mă recomanzi văduvei aceleia. Cum spuneai că o cheamă? Turusina, parcă. Aia cu nepoată de măritat. O să trec pe față, drept îndrăgostit de nepoata ei.
Ba chiar m-aș locodi cu ea, ca să-ți fac plăcere și ca să stup gura lumii. Ce zici? Și atunci, într-adevăr, ar fi și lupii sătui și oile întregi. Bună idee! Da, foarte bună! Cleopatra Lvovna însă se înțelege că nu o să-i spune niciun cuvânt despre Turusina. Nu că ar putea fi geloasă, dar știi, sufletul femeii oricum e altfel. Mie îmi spui, am înțeles, nicio vorbă. Atunci, când mergem la Turusina? Chiar mâine seară. Și acum știi ce-ți rămâne de făcut? Cum să nu, unchiule? Să mă minunez de înțelepciunea dumitale. Nu pierde vremea. Stai să o chem. Cleopatra Lvovna, unde ești? Aici, la mine în odaie. Vino, te rog, încoace. Ce e, Nil Fedoseici? Eu plec după treburi la senat. Ai grijă de Egor Dimitrici. Vezi să nu se simtă prost la noi în casă și mai dai și tu câte un sfat din când în când. Cu plăcere, Nil Fedoseici. E doar nepotul dumitale. Așa. Eu am plecat, nepoate. La revedere, unchiule. Și să știi că ai să-mi lipsești mult. Sfaturile dumitale... Lasă. Mai avem timp și mâine. Ei, George, vino și sărută mâna. Chestiunea ta s-a aranjat. Dar te rugasem să nu... Ce-ar face? Așa vreau eu. Peste 2 săptămâni îți apare numirea. Îți mulțumesc, mătușică, îți mulțumesc. Sărut mâinile. La revedere. Stai, unde pleci? Acasă. Sunt în culmea fericirii și alerg să-i împărtășesc mamei bucuria. Ești fericit? Nu cred. Ba da, sunt fericit. Pe cât se poate. Vezi? Va să zic că nu ești fericit pe de-a întregul. Va să zic că nu ți-ai atins toate dorințele. Ba da, tot ce-am putut spera. Nu așa. Spune drept. Toate dorințele? Ce mi-aș mai putea dori? Am o slujbă. Nu e adevărat. Nu te cred. Vrei să te arăți la vârsta ta interesat. Vrei să mă faci să cred că ți-e gândul numai de pe slujbă, după bani. Cleopatra Lvovna. Vrei să mă faci să cred că nu-ți bate inima niciodată, că nu visezi și că nu plângi, că nu iubești pe nimeni. Nu spun asta. Atunci, dacă iubești, se poate să nu dorești să fii și tu iubit? Nu spun asta. Păi spuneai că ți-ai împlinit toate dorințele. Da, mi-am împlinit tot ce este cu putință. Tot ce-mi pot îngădui să sper. Cum? Nu-ți poți îngădui să speri într-o dragoste împărtășită? Îți rosești sentimentele în zadar? Spune-mi, cine e ființa asta fără suflet? Femeia asta crudă? Nu mă chinui, Cleopatra Lvovna. Vorbește, George, trebuie să-mi spui. Eu știu, te cunosc tu pe ochi. Văd din privirile tale că ești îndrăgostit. Bietul meu băiat, suferi mult de tot. Cleopatra Lvovna, nu ai dreptul să recurgi la astfel de mijloace. Dumneata știi foarte bine că nu-ți pot ascunde nimic. Pe cine iubești? Fie-ți milă. Merită să iubești. Doamne, ce faci cu mine, mătușică? E în stare femeia asta să prețuiască iubirea ta, inima ta curată. Mai bine omoară-mă. Nu pot, nu îndrăznesc. Îndrăznește, George. Haide, curaj. Pe cine iubesc? Da. Pe dumneata. Ah, în sfârșit. Sunt sclavul dumitale pe veci. Pedepsește-mă pentru îndrăznarea mea, dar te iubesc. Pedepsește-mă să tac, să nu mai am dreptul să-mi ridic privirea spre ochii dumitale. Nu-mi îngădui să te admir sau, și mai rău, să nu mai fiu în preajma dumitale. Dar nu te supăra pe mine. Dumneata ești vinovată. Dacă nu ai fi fost atât de fermecătoare, atât de îngăduitoare cu mine, mi-aș fi năbușit patima și aș fi suferit în tăcere. Dar dumneata, înger de bunătate și frumusețe fără seamăn, m-ai scos din minți. Dar sunt nebun. Am crezut că mă cheamă fericirea și nu mi-a fost teamă să mă arunc în prăpastia asta de patimă în care mă pot pierde pe veci. Iartă-mă! Am iertat, dragul meu. Vino în brațele mele. A doua zi, în casa Sofie Ignatievna Turusina, văduvă bogată și evlavioasă, temătoare de cele sfinte și de semne rele.
Haidem, tanti, să plecăm. Ce ți-a venit așa deodată? Nu, Mașenca, nu. Pentru nimic în lume nu mai plec azi de acasă. Am și dat poruncă să deshane cai. Zău, tanti, dacă toate astea au vreun rost. Odată la 10 ani pornim și noi la plimbare și poftim. Nici n-am ieșit bine pe poartă și ne-am și întors acasă. Așa, din senin, pentru nimica toată. Draga mea, știu eu foarte bine ce fac. De ce să ies prostește înaintea primeștii când pot să mă feresc de ea? Și unde ai văzut dumneata că ne amenință o primești? Mă mai întrebi? N-ai văzut și tu? Chiar în poarta casei ne-a tăiat drumul o femeie cu găleata goală. Am vrut atunci să dau poruncă de întoarcere vizitiului, dar nu știu ce mi-a venit și am pornit mai departe, cu inima cât un purice. Când, deodată, la colțul străzii, altă întâlnire. Ei, și o întâlnire, ca oricare alta. Nu e adevărat. Dacă ar fi fost pe stânga, mai treacă meargă. Dar a fost pe dreapta. Pe dreapta sau pe stânga, nu-i tot una. Nu vorbi așa. Știi foarte bine că nu-mi place și că nu îngăduie erezii și eretici în casa mea. Trebuie să avem grijă de viața noastră. E drept că prea multă grijă de sine e un păcat. Și încă un păcat greu. Da, suntem totuși datori să ne păzim viața, care e de la Dumnezeu. Dar nu ne amenință nimeni. Iar vorbești prostii. Ni s-a arătat un semn și trebuia să-l înțelegem. Semnele sunt cerești și din mila celui de sus. Bine, dar oricum, poate că ți s-a părut numai. Nu, Mașenca, nu mi s-a părut. Înțeleg eu bine de ce țineai tu atât de mult să mergem acolo. Socoteai că ai să-l întâlnești pe neisprăvitul de Curceaiev, fuzarul acela fără Dumnezeu, pe care nici nu vreau să mai văd pe la mine prin casă. Nu, fetițo, n-am gust să-mi rup gâtul sau picioarele pentru o toană de-a ta. Zău, dacă mai înțeleg, tanti, de ce nu-ți place Curceaiev? Mă mai întrebi, cum o să-mi placă dacă își râde cu mine de față de lucrurile cele mai sfinte? Când, tanti, cum așa? Păi n-ai văzut cum râde într-una de milogi, de hagii și de săracii cu duhul? Nu, spuneai că își râde de lucrurile sfinte. Da, sigur. Să vezi. Îi spun într-o zi: ia uite la Maica Fevronia, stareța, cum a ajuns să-i lucească chipul de atâta sfințenie. Nu-i de sfințenie, zice, ci de grăsime. Vorba asta n-am să o iert nici moartă. O fi aruncat-o și el așa, într-o doară. Nu, eu mă pricep la oameni și nu mă înșel decât rare ori. Dar altfel s-a și dovedit ce fel de om este. Am primit zilele astea 2 scrisori în care este vorba despre el. Da? Poftim, citește-le dacă vrei. De la cine sunt? Nu știu, că nu sunt iscălite. Și poți pune temei pe niște scrisori neiscălite. Dacă ar fi fost una singură, mai zic, dar 2 deodată. Și să cunoaște că le-a scris o persoană serioasă. Ia ascultă aici. Prea stimată și cucernică Sofia Ignatievna, cu toate că n-am avut fericirea să te cunosc personal, așa, prezența în respectabila dumneavoastră casă a unui om ca Egor Vasilievici Curceaiev mă îndeamnă să vărs de pe acum lacrimi pentru nefericirea de mai târziu a bietei Mașenca. Și așa mai departe. Nemaipomenit, nici nu știu ce să mai cred. Mă rog, te privește. La urma urmei, draga mea, dacă poftești, n-ai decât să pleci după el. Eu nu te țin. Dar să știi că ai plecat din inima mea pe vecie și că n-am să-ți dau... Știu. Niciun ban. Și mai ales nici binecuvântarea. Nu, tante, nu te teme. Sunt domnișoară în toată firea, cunosc viața Moscovei. Și fii sigură că n-am să-mi iau un bărbat fără binecuvântarea celor bătrâni și fără bani. E adevărat că Egor Curceaiev îmi place, dar sunt gata să renunț la el ca să nu te supăr pe dumneata. Știam eu că ești fată cu minte. Vino la tanti să te sărute. Mersi, tante. Și totuși vreau să mă mărit mai repede. Știu, fetiță, știu. Trebuie totuși să-ți spun că sunt la mare îndoială. Tinerii de astăzi sunt atât de stricați încât e foarte greu să găsesc unul de placul meu. Vai, tanti, să nu găsești unul în toată Moscova, mai ales dumneata, care ai atâtea cunoștințe. Adresează-te cuiva, lui Krutitski, lui Mamaev sau lui Gorodolin. Unul e general în retragere, altul senator, al treilea magistrat. Nu se poate să nu te ajute, să nu-ți prezinte sau să nu găsească printre cunoștințele lor un mire așa, cum îți place dumitale. Sunt sigură de asta. Krutitski, Gorodolin, sunt și ei niște oameni, Mașenca.
Ei pot să se înșele sau chiar să mă și înșele. Și atunci? Trebuie să așteptăm un semn. Și fără semn deosebit n-am să fac niciun pas. Și de unde să așteptăm semnul ăsta? Cine știe? Poate să se arate chiar astăzi. De altfel, o aștept să treacă pe la mine pe Manefa. Manefa? Da, femeia aceea sfântă, căreia îi se arată adesea Domnul în vis. Aceea care știe să deslușească semnele și să împlinească acatistele. Manefa. Nu ții minte? Ba da, dar nu știam că o cheamă așa. E bine, Manefa trebuie să vină astăzi pe la mine. Am chemat-o. Manefa însă trecuse mai întâi pe la Glumov și nu din întâmplare. Îndemânat cu George, se interesase din timp de ciudățenile Tursinii și avusese grijă să o roage pe Manefa și să o convingă cu câteva zeci de ruble să-l pomenească în rugăciunile ei pe robul lui Dumnezeu Egor. El mai reușise între timp să facă o impresie favorabilă asupra lui Krutischi, căruia avusese grijă să-i laude cu entuziasm prostiile aștenute pe hârtie. Iar Gorodulin, magistratul care îi făgăduise o slujbă, avusese și el prilejul să se convingă că Egor Dimitrici Glumov este un tânăr foarte cum se cade și serviabil. Așa că, în după amiaza aceleași zile, Turusina, văduva cu nepoată de măritat, primi 3 vizite la rând. Domnul general Krutitsky. Poftește-l, te rog. Salut, măi, scumpă prietene. Bine ai venit. Mă și gândeam la dumneata. La mine? E cam mult de când nu te-ai mai gândit. Atunci nu era așa bisericoasă. Te-am rugat mereu să nu mă amintești trecutul. Păcat. Când mi-aduc aminte. Te rog, ia loc. Mulțumesc, nu sunt obosit. Mă țin bine. Ieșisem să mă plimb și ce m-am gândit? Ia să trec eu, zic, pe la vechea mea cunoștință și bună prietenă. Mai ții minte? Ah, ce trup aveai! Te rog, nu mai mi-aminti. M-am pocăit de mult. Bine, bine, oricum păcat. Pentru că în trecutul dumitale au fost și multe părți frumoase. Iar dacă aveai în priviri pe dracu gol, ce pui dărlele! E multă vreme azi de când te-ai pocăit și te-ai sfințit prin post și rugăciuni. Eu, la dreptul vorbind, îmi amintesc totdeauna cu multă plăcere și nu-mi pare rău câtuși de puțin că te-am cunoscut și în alte vremuri. Încetează, te rog. Bine, am tăcut. Mai bine mi-ai dat un sfat într-o chestiune foarte, foarte importantă. Cum să nu, cu plăcere. Sunt încântat să-ți mai fiu de folos cu ce pot. Dumneata știi că Mașenca a ajuns astăzi la vârsta când... Da. Așa e, știu. Nu cumva ai în vedere vreun tânăr, așa cum mi-ar trebui mie. Cum ți-ar trebui dumitale? Vezi, aici e clenciul. Tineri ar fi destui, dar... Ia stai, să știi că am un tânăr în tocmai cum îți trebuie dumitale. Adevărat? Păi dacă îți spun, modest și cu minte, cum rar întâlnești în vârsta lui, inteligent, de familie bună, o să fac precis carieră și mai încoace și încolo. Un băiat clasa 1. Mi-a fost recomandat pentru o anumită treabă și l-am încercat. Are stofă în el. O să ajungă departe, eu îți spun. Cine e? Cum îl cheamă? Stai să-mi aduc aminte. Aha, da, îmi notasem eu undeva adresa lui. Da, uite-o că am găsit-o. Îl cheamă Egor Dimitrici Glumov. Oh, ce băiat cu minte, ce bine crescut. Da. O oră mai târziu. Domnul judecător Gorodulin. Poftește-l, te rog. Sărut mâinile. Sunt încântată că te văd.
Da, să fie rușine. Ce-ai dispărut așa? Trebuie, ce să-i faci? Procese peste procese și tot felul de afaceri. Mă rog. Zi mai bine că te cam plictisești la mine. Nici muzică, nici petreceri, nici femei de care îți plac dumitare. Oricum, îți mulțumesc că nu m-ai uitat de tot. O se poate, Sofia Ignatievna. Lasă. Ce-ai făcut în chestiunea mea? Care chestiune? Cum, ai și uitat? Bravo! N-am ce zice. Mersi! Am fost o proastă când te-am rugat. Trebuia să mă închipui cu un om atât de important ca dumneata. N-are timp să se mai gândească și la niște vieți împricinați fără vină, drept credincioși, căzuți în ispită și persecutați de păgânii de la poliție. Drept credincioși, persecutați de păgâni? Nu mi-aduc aminte de așa ceva. Adică, da, stai, dă-mi voie. Mi se pare că m-ai rugat ceva în legătură cu o vrăjitoare sau așa ceva. Vrăjitoare? Dar de unde? Nu vrăjitoare, ci ghicitoare, cititoare în zodii. O femeie cu har. E o deosebire ca de la cer la pământ. Eu n-am de-a face cu vrăjitoare. Mă rog, fie așa cum zici dumneata. Îmi recunosc ignoranța. Nu sunt tare în subtilități din astea. În orice caz, e vorba de văduva unui arhivar, una Ulita Smăgaeva, nu? Oricum ar chema-o, n-are importanță. În orice caz, e o văduvă onorabilă, care duce o viață austeră și în frica lui Dumnezeu. Și sunt mândră că am avut nevoie de ea în împrejurări cu totul deosebite. În împrejurări cu totul deosebite a făcut cunoștință și cu justiția. Dar de unde? Drept? De unde? Calomnii. Cine știe ce scornituri. Nădăjduiesc însă că nevinovăția ei a fost dovedită și că dreptatea a triumfat. Da, a luat drumul Siberiei. Cum? Ce spui? Da. Poftim. Asta e mult lăudata noastră justiție. Halal. Și asta numai ca să faceți pe placul necredincioșilor de modă nouă, al păgânilor, care nu mai au nimic sfânt. Nu, că n-a fost dată în judecată pentru preziceri sau alte lucruri sfinte cu care știai dumneata că se ocupă. Nu, a fost condamnată pentru furturi prin casele unde era chemată și pentru o crimă făptuită în scop de jaf. Atâta tot. Doamne Dumnezeule, dar nu e cu putință. Ba da, și recunoscut tot. Ba ne-a și mulțumit că am fost îndurător cu ea și n-am condamnat-o la moarte. Nemaipomenit. Nu m-aș fi așteptat la una ca asta. Ce lesne te poți înșela. Și totuși, cine știe cum o fi căzut în ispită? Îmi pare rău că nu te-am putut servi, dar vezi și dumneata. Da, ai dreptate. Dar ia stai. Da. Poate că îmi poți fi de folos într-o altă chestiune. Cu plăcere, Sofia Ignatievna. E vorba de Mașenca, nepoată mea. Nu știi cumva pe cineva... Vreun mire? Asta e bună. Dar ce s-a venit să mă întreb tocmai pe mine? Am eu într-adevăr fason de pețitoare? Are caz. Menirea mea este mai curând să desfac căsnicii la tribunal decât să le leg. Nu te supăra. Mi-am închipuit că dumneata, care cunoști atâta lume... Da. Care, oricum, prin ocupația dumitale ai ajuns să cunoști oamenii. Da, ai dreptate. Și să știi că am văzut chiar zilele astea pe cineva pe fruntea căruia stă scris cu litere apăsate Ginere bun. Lasă gluma. Nu, de data asta nu glumesc. Am cunoscut un tânăr foarte cum să cade și de familie bună. Cum îl cheamă? Stai, da. Glumov. Băiat de treabă? Da, un om cinstit, atâta știu, și fără glumă un tânăr admirabil. Stai. Cum ai spus că îl cheamă? Glumov. Egor Dimitrici? Da. Știi că și Krutitski mi-a vorbit de el? Vezi că am avut dreptate când spuneam că îi stă scris în frunte. În cazul ăsta mi-ar părea bine ca sfatul meu să-ți fie de folos. Sărut mâinile și la revedere. La revedere și îți mulțumesc. Și-o fi și cu Glumov ăsta. Pentru a doua oară astăzi aud numele acestui om. Și cu toate că n-am încredere nici în Krutitski și nici în Radulin,
Trebuie să fie totuși ceva de capul lui dacă laudă doi oameni cu convingere atât de deosebite. Ia să chem eu femeile. Cheamă pe domnișoara și pe amândouă femeile. Să aducă și cărțile și bobii. Imediat. Așa. Vedem ce cade și în cărți, poate și în cafea. Până când o veni sfătuitoarea mea cu har dumnezeiesc, slăvita și cucernica Manefa. Ai trimis după noi cu coană? Uite că am venit. Să întind cărțile cu coană. Nu, mai așteaptă. Ei, Mașenca, da. Știi că am vorbit despre tine și cu Krutischi și cu Garodunic. Vai, spune, tante, spune mai repede, spune mai departe. Știi bine că m-am supus voinței dumitale și aștept acum cu nerăbdare hotărârea pe care o vei lua. Amândoi mi le-au recomandat pe același tânăr. Ca și cum s-ar fi vorbit. Minunat! Asta înseamnă că tânărul este de ispravă. Cine e? Eu însă nu-i cred pe niciunul. Vai, tanti. Ce poruncești cu coană? Bobby sau cărțile? Bobby, ia vezi, ghicește-mi. Au spus adevărul? Da, Mașenca, nu-i cred pentru că se pot înșela. Dar de ce, tanti? Sunt oameni. Atunci, pe cine să întrebăm? Oracolul? Mi-e frică. Foarte firesc, așa și trebuie să fie. Să ne temem. Nu putem și n-avem dreptul să ridicăm fără teamă vălul de pe viitor. Pentru că, dincolo după vălul acesta de taine, este și norocul, și nefericirea, și viața, și moartea ta. Și cine o să ne ridice vălul acesta? Cine are harul și darul. Coană, a venit Manefa. Iată cine trebuia să vină. Roagă să poftească aici. Ieșiți în întâmpinare toate. Da, ieșim. Binecuvântează-ne, maică, Căile Domnului duc la ușa milostivului. Blagoslovește preacuvioasă. Am venit să văz și văzul mi-a venit. Doamne, ce gură de aur! Taci, proastă! În casă am intrat, printre voi m-am așezat, ca într-o covată cu aluat. Ce înșiruire de cuvinte minunate! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că văzură ochii noștri. Tăcere, proastelor! Să ascultăm pe Manefa. Cuvântul și vântul, preasfântul pământul. Ne bucurăm din suflet că ne-am învrednicit să te vedem printre noi. Ne-am învrednicit. Să te vedem printre noi. Toate ne-am învrednicit. Așteptăm cuvântul tău, maică Manefa. Viu dintr-o casă de bine credincioși creștini, care mi-au dat 10 ruble pentru milostenii, că milostenia prin mâinile mele sfințite este la cer de-a dreptul primită. Poftim 10 ruble și de la mine, păcătoasa, pentru milosteniile tale și nu uita să pomenește rugăciunile către Domnul pe roaba lui Sofia. Domnul primește. Aș fi vrut să te întreb. Nu mă întreba, că știu ce vrei. Timpul aleargă și omul stă pe loc. E înalt muntele, dar mai înalt e cerul. Așa, minunate cuvinte. Trebuie să aflăm numele cuiva. Nu vrei să-l spui oare roabei lui Dumnezeu Maria, fată de măritat? Poate că ți-a apărut în vis sau l-ai văzut cumva în arătările tale. Ba da, am avut o vedenie. Venea Egor de pe un ogor. Ați auzit? Egor! Și pe Curceaiev tot Egor îl cheamă. Ai răbdare. Și cine e maică Manefa? De unde vrei să știu? Dacă l-aș vedea, l-aș cunoaște.
Când o să-l vedem și noi? Oaspetele așteptat vine nechemat. Comoară de cuvinte. Cum arată? Să-l putem cunoaște? Întreabă mai întâi cum e părul, așa se întreabă, nu știi? Mai tacă-ți gura. Cum e la păr, maică Manefa? Dăm niște mălai să-ți spun că e bălai. Bălai, adică blond. Și Curceaiev e blond? Poate că e el. Ce Dumnezeu, fetițo, n-ai auzit că a avut o vedenie? Păi s-a mai pomenit să arate un cuzat în vedenile unei prea curioase? Unde ți-s mințire? Nemaipomenit. Am dat în cărți și a ieșit tot Egor. Ce ai nebunit? Cum i-ai văzut numele din cărți? Că m-a luat gura pe dinainte. Am vrut să spun că tot blond mi-a ieșit și mie. Ce ne facem, maică Manefa? Că noi, păcătoasele, suntem la grea întoială. Egori sunt mulți și nici de blonzi nu ducem lisă. Omul ce-n soartă așteaptă la poartă. La poartă? Aduceți pâine, aduceți sare, aduceți din plin. Oaspeți vă vin. Oaspeți? Când? Ceasul e cât clipa și clipa cât ceasul. A venit Nil Fedosevici Mamaev. Mamaev? E bătrân, e însurat. Și nu-l cheamă Egor. E singur? Nu, îl însoțește un tânăr înalt și blond. Blond. Trăim sau visăm? Ține-mă, Doamne! Poftește-i să intre. Vezi, Mașenca, acatistele mele. Toate sunt atât de neobișnuite, tanti, că tremur toată. Bine, du-te dincolo și liniștește-te, draga mea. Te chem eu. Da. Am vorbit și-am obosit. L-am aflat și-am însetat. Luați-o pe maica Manefa și o spătați-o cu ceai, cu dulceață, cu jimplă. Cine pe cuvioși cinstește, pe Dumnezeu îl primește. Domnul fie cu voi. Intră, Nil Fedosevici, intră. Sărut mâinile, Sofia Ignatievna. Dă-mi voie să ți-l prezint pe nepotul meu, Egor Dmitrici Glumov. Egor, e blond. Primește-l în casa dumitale și iubește-l. Îți mulțumesc. Îl voi iubi ca pe fiul meu. Fii binevenit, Egor. Glumov se apropie cu pași repezi de țelul eforturilor sale. Logodna sa cu Mașenca a fost fixată, iar unchiul Nil Fedosei se pregătește să-l treacă în testament. Toate merg ca pe roate. Tânărul nostru însă își continuă acțiunea de învăluire față de protectorii săi. Lucrarea lui Krutitsky a fost terminată și iată-l pe George al nostru, predând fostului general manuscrisul definitiv. Este o lucrare genială, excelență. Rar am întâlnit idei atât de profunde și teorii atât de magistrale ca în lucrarea excelenței voastre. Nu-i așa? Voi da o lovitură decisivă liberalilor și tuturor celor care doresc reforme. Apropo, sper că nu i-ai arătat unchiului dumitale lucrarea mea. Se poate, excelență. Cum aș fi îndrăznit? Lucrarea excelenței voastre trebuie să fie o surpriză pentru toată lumea. Un trăsnet din senin. Bravo, tinere, bravo. Văd că m-am înșelat în privința dumitale. Și apoi, oricum, unchiul dumitale tot n-ar fi înțeles nimic. Între noi fie vorba și închipuie doar că e inteligent și înțelept. În fond e un gogoman fără pereche și un îngânfat. N-am îndrăzneala să contrazic pe excelența voastră. Ia să încerci să scrie măcar 2 rânduri. Nu ca mine o lucrare întreagă și să-l vedem. La fel ca și nevastă sa.
O gâscă fasonată și destrăbălată. Nu pot lua apărarea nici ei. Sau dacă înțeleg cum te poți să te împaci cu ei. Ce să-i faci? De nevoie, excelență. Ai vreo slujbă? E vorba să fiu numit. Prin protecția mătușii mele, Ivan Ivanovici Gărădulin mi-a făgăduit un post bun. Gărădulin! Grozav om și-au mai găsit alt guguman. O să te pricopsească. Mai bine caută-ți în altă parte și ferește-te de el. Trece drept un om primejdios, bagă de seama. Mulțumesc, excelență. O să fiu atent. Mie mi-ai plăcut în prima clipă. Te-am văzut cum știi să-mi apreciezi ideile. De altfel, am și pus o vorbă bună pentru tine. Undeva. Știu, mi-a spus Sofia Ignatievna Torusina și n-am cuvinte să vă mulțumesc, excelență, și să-mi arăt recunoștința. Am auzit că te și logodești, nu? E vorba, mi se pare, de niște parale foarte frumoase. Pe mine banii nu mă atrag, excelență. Nici nu prea știu ce să fac cu ei. Mie îmi place fata. Da, ce să-ți spun? Femeile, puiule, sunt toate o apă și un pământ. Uite, mătușica dumitare de pildă. Ce mironosiță! Nu, excelență, iubirea este un sentiment mare, înălțător. Tinerețe, tinerețe! Parcă mă văd pe mine acum vreo 40 de ani. În orice caz, îți urez noroc. Și apoi, după ce pui mâna pe parale, îți găsim noi un loc pe cinste, cu vază și fără bătaie de cap. De oameni ca dumneata avem nevoie. Cred că ai să fii de-ai noștri, nu-i așa? O, excelență. Avem nevoie de sprijin, că acum au început mocofanii să-și ia nasul la purtare și toți neisprăviți să facă politică. Exact, excelență. Toți neisprăviți. Bravo, bravo, tinere. Văd că ne înțelegem. Dar, ia spune-mi, ce-ți datorezi pentru treaba pe care ai făcut-o? Oh, vă rog să nu mă jigniți, excelență. Haide, nu te jena. Dacă țineți cu tot din adinsul să-mi răsplătiți serviciile, v-aș ruga mai curând să-mi faceți o mare cinste, excelență. Mă rog, despre ce e vorba? Cum să vă spun, căsătoria este un lucru mare, un pas extrem de important în viață. V-aș ruga să nu mă refuzați. Binecuvântarea unei personalități de talia excelenței voastre ar fi o garanție. Apropierea de excelența voastră este ea însăși o mare cinste, dar rudenia, fie ea și sufletească cu un astfel de om, ar fi pentru copiii mei care se vor naște... Stai, că nu prea înțeleg. Vrei să-ți fiu naș? Ar fi pentru mine o cinste, excelența voastră, cum nici n-aș îndrăzni să sper. Asta era. De ce nu spuneai din capul locului? Nu e cine știe ce. S-a făcut. Excelența voastră este de o mărinimie. Pot să-i spun vestea și Sofie Ignatievna? Sigur că da. Spune-i. Rog pe excelența voastră să mă ierte. Alerg să duc logodnicii mele vestea aceasta cât mai repede. Bine, du-te. Am onoarea să vă salut, excelență. La revedere. Bun, băiat. Nu i-a strica mai multă îndrăzneală, dar asta vine cu timpul și cu banii și cu rangul. Se ploconește cam mult. Dar e mai bine așa decât grosolan ca ceilalți tineri de astăzi. A venit Cleopatra Lvovna Mamaeva. O caută pe doamna general. I-am spus că excelența sa este plecată la moșie, dar... Deranjezi? Nu, mai se poate. Intră, te rog. Ia loc. Servește repede ceva răcoritoare. Bravo! N-am ce zice. În loc să te găsesc cu vreo fetiță, stai și lucrezi la dumneata în birou. Ai îmbătrânit de tot. Ce să-i faci? Toate la timpul lor. Am fost și eu cândva zburdalnic. Mai ții minte? Acum am început să las loc tinerilor. Ba să-ți spun drept, cu tinerii din ziua de azi e mai rău decât cu moșnegii.
Ai motiv să te plângi? Păi ce? N-am dreptate? Ai, cum să nu? Ba, sunt și excepții. Uite, de pildă, nepoțelul dumitale. Ce băiat bun! Sunt foarte mulțumit de el. Un tânăr admirabil. Nu-i așa că e drăguț? Da, cum să nu? Dar și dumneata ții la el. Se vede? Te cred, îl și însori. Și ce mai mireasă i-ai găsit? Cum ai spus? Ce fel de mireasă? Glumești? Nu, cum glumesc? O mireasă pe cinste. Care? Nu te mai prefaci că știu. Tu Ruzina, vezi că știu? 200 de mii zestre. La lovitură. Oh, nu se poate. Îți spun eu că nu se poate. Băiatul însă are și inimă. Mi-a spus tot, că doar îi să-l naște. Nu o iau pentru zestre, zice, o iau că mi-e dragă, îmi place fata, e ca un înger, se topește de dor când vorbește de ea. Oh, ticălosul! Dar ce? Ce ai? Nimic, o mică răină. Nu mă simt tocmai bine. Nu-i nimic, lasă că trece. Nu trece. Mi se face tot mai rău. Îmi pare rău că nu ți-am găsit soția acasă. La revedere! S-a îmbolnăvit baba de senin. Ceva mai târziu, acasă la Glumov. Ce tot scrie acolo, George? Carnetul ăsta cu scoarțe verzi e nelipsit de pe masa ta. Nu ții minte, mamă? Ți-am spus că țin un jurnal. Aha. Adică mai mult niște note de cheltuieli și rezumate de convorbiri. Și la ce-ți folosesc? Știu eu. Îmi place să le recitesc și să retrăiesc în felul acesta drumul pe care l-am făcut pas cu pas către țelul meu. Și apoi ar fi păcat să se piardă pentru posteritate o cronică atât de interesantă a prostii omenești. Poate că ai dreptate, George. Dar vezi să nu dea cineva peste el? N-are cine. Deocamdată îl citesc numai eu și mă distrez minunat. Plecai undeva? Da, la Turusina. Cam târziu, mamă, cam târziu. Ți-am spus dacă trebuie să te înființezi acolo dis de dimineață și să stai până seara târziu. Să nu scape nimic din ce se vorbește sau ce se petrece în casa lor. Pune-te bine cu slugile și cu femeile din casă. Vorbește-le de mine și vezi să nu mă uite. Mi se pare că le cam place tutunul. Cumpără-le câte o tabacheră la fiecare. Vezi să nu fie prea scumpe. Bine, George, cum spui tu. Așa, mamă, și vezi ce se mai aude cu nunta. Abia pe săptămâna viitoare. Nu se poate mai curând. Eu am plecat. Bine, mamă. Viu și eu mai pe seară. Dar trece și săptămâna asta mai repede. Să pun odată mâna pe avere. Cu o ocazie ca asta nu mă mai întâlnesc eu toată viața. Ia să-mi notez cheltuiala cu tabacherile. Cine să fie? Ia să mă uit pe fereastră. Trăsura Cleopatra Lvovna. Ciudat. Să fi aflat ceva despre însurătoarea mea? Intră. Oh, dumneata aici. Nici nu mi-aș fi așteptat la o fericire ca asta, de-ar fi coborât toți zeii din Olimp. Nu te mai aprinde că n-am venit la tine. Venisem să o văd pe mama ta. Nu știe nimic. Pe mama? A ieșit chiar adineauri. Păcat. Nu, dimpotrivă. Ia loc. Stai aici pe canapea. Dar fericiște-mi coliba și luminează-o cu strălucirea dumitale. Să-ți fericesc coliba? Da, poetic, n-am ce spune. Pe mine însă alții mă fac nefericită. Nefericită? Nu se poate. Ar fi o crimă. Ar trebui să aibă cineva sufletul negru și inima de fiară ca să te supere. Sufletul negru și inima de fiară. Da, ai dreptate, bine spui.
Eu n-am nici sufletul negru și nici inima de fiară. Deci... Deci nu te-am supărat cu nimic. Să te cred? Crede-mă. Bine, te cred. Nu știe nimic, habar n-are. Cum aș putea să te supăr? Eu, care caut de atâta vreme un suflet mare să mă înțeleagă. Eu care citeam în ochii femeilor ca să o aflu pe aceea ce m-a îngăduit să-i fiu sclav supus. Eu care... Am auzit că te însori. Eu... Da, de unde? Am auzit că te însori. Stai să vezi. Unchiul ar vrea ca să... Da, eu nici nu mă gândesc. Ce mult te iubește. Fără voia ta vrea să te facă fericit. Da, să știi. Vrea să mă însoare pentru bani. Să nu mai fiu toată viața un biet conțopist. Să ajung și eu cineva. Îmi vrea binele, ce e drept. Păcat însă că nu se potrivește cu sentimentele mele. Pentru bani, zici. Și mireasa nu-ți place deloc? Cum o să-mi placă? Se poate una ca asta. Va să zic că nu o iubești. Dar cum aș putea? Pe cine ar fi să înșel? Pe ea? Sau pe dumneata? Poate pe amândouă. Oh, de ce vrei să mă chinuiești? Nu, văd eu bine că trebuie să o sfârșesc. Cum adică să o sfârșești? N-are decât să se supere unchiul cât o vrea. Am să-i spun hotărât că nu vreau să mă însor. Adevărat? Chiar azi spun. Bine faci. Căsătorie fără iubire? Și ai putut să te îndoiești? Cum nu ți-a fost rușine? Acum, când văd ce dezinteresat ești, mi-e rușine. Nu, e mai bine așa. Dacă n-ai fi venit la mine, poate că tot n-aș fi avut curajul să-i spun unchiului că nu vreau. Acum însă, ce fericit sunt! Te-ai încălzit, iubirea mea, de emoție, nu-i așa? Să-ți aduc ceva răcoritor. O clipă numai. Mă înșală. E limpede. Caută să mă liniștească, numai ca să nu mă amestec și să stric socotelele. Bine că mi-am dat seama. Asta e. Mă înșală. Dar unde-o fi plecat? Ce-o fi carnetul ăsta? Jurnalul lui. Cum? Ah! Ticălosul! E groaznic! Uite că spune și de logodnică. Ah! Secătura! Doamne Dumnezeu! Cum e cu putință? Cum vorbește de mine? Ce josnic e! Ticălosul! Ticălosul! Nu! Degeaba plâng. Nu. Am să-i fur jurnalul. Știu ce-mi rămâne de făcut. Am să-l milesc, să-l văd în țărână și când toți îl vor izgoni și îl vor repăta ca pe o zdranță, va ajunge să se târască la picioarele mele blând ca un mielușel. Iartă-mă, am stat cam mult. Ți-am adus ceva răcoritor. Nu mai era nevoie. M-am liniștit. Acum când mi-ai spus că refuz să te însori, Hotărât. îți dai totuși seama ce pierzi. Banii? Crezi că mi-aș putea vinde raiul pe bani? Oricât, sunt mulți, 200.000. Știu. Cine ar fi în stare de așa ceva? Cine iubește cu adevărat. Nu cred că există un astfel de om. Ți-am dovedit că există. Ești un erou, un adevărat erou. Vino în brațele mele. Destul, scumpule. Destul. Te aștept de seară. Pa! Pe de seară, iubitule. Pe de seară. Pa! Descoperind lipsa carnetului cu însemnări zilnice, Glumov a simțit că îi fuge pământul de sub picioare. Toate planurile lui se puteau prăbuși într-o clipă dacă cel care luase sau găsise carnetul ar fi dat în vileag conținutul lui. Nu se întâmplă însă nimic și sosi în sfârșit și ziua logodnei. Glumov început să prindă din nou curaj. Iată-l stând de vorbă cu logodnica lui în așteptarea invitaților.
Ce repede s-a făcut totul. Trăiesc ca într-un vis. Acum câteva zile nici nu ne cunoșteam. Da, așa este. Soarta ne-a călăuzit unul către celălalt. Aproape că nu mai înțeleg. S-ar zice că a fost o minune la mijloc. O minune? Cine știe? Ai apărut în viața mea ca o poruncă. Toate au fost de partea dumitale. Toți cunoscuții mătușii mele ei te-au recomandat cu căldură, de parcă s-ar fi vorbit între ei. Femeile ei de casă te-au văzut în vis în fiecare noapte. Când întindeam bobii sau dădeam în cărți, tot dumneata cădeai. Până și Manefa. Manefa? Cine mai e și asta? Manefa? O femeie pe care tante o crede aproape sfântă. Ei bine, Manefa, de care dumneata nici n-ai auzit și care nu te-a văzut niciodată, te-a descris întocmai ca înfățișare. Și ne-a spus până și clipa în care te vom vedea. Să nu crezi în minuni? Da, s-ar putea. Suntem niște jucării în mâinile soartei. Aici erați copii. Da, tanti, vorbeam cu Egor Dimitrici de felul cum ne-am cunoscut. Da, v-ați cunoscut într-un chip minunat. Căile Domnului sunt... Să fie iertat, Sofia Ignatievna. Eu cred însă că și felul în care mi-am căutat eu o soție n-a fost tocmai obișnuit. Cum adică, Egor Dimitrici? Când am simțit în mine chemarea puternică spre viața de familie, am privit întemeierea unui cămin cu toată seriozitatea. Ce mi-am spus? Să mă însor pentru bani? Nu intră în principiile mele. Zestrea este o afacere comercială, iar căsătoria un lucru sfânt. Să mă însor din dragoste, dar dragostea este un sentiment atât de trecător, atât de trupesc. Da, așa e, ai dreptate. Gândești întocmai ca mine. Bine, dar și dragostea... Nu. Dragostea vine de la sine când căsătoria este binecuvântată de cel de sus. Vezi, Mașenca, binecuvântarea de care îți vorbeam eu. Da, tanti, văd. Și atunci ce mi-am spus? Am înțeles că în alegerea unei tovarăși de viață pentru toată viața trebuie să spune cuvântul altceva, mai înalt, mai vrednic de încredere decât măruntele noastre sentimente sau socotele omenești. Minunat! Câtă înțelepciune la vârsta dumitale! Și atunci? Și atunci m-am adresat destinului și am zis: Destin, arată-mi femeia hărăzită mie, mă voi supune poruncilor tale. Și apoi am așteptat un semn, o minune. Vezi, Mașenca, întocmai ca mine. Și eu am așteptat un semn. M-am dus la o femeie vlavioasă. Manefa? Nu, tanti, de Manefa nici n-au. Nu, la alta. Și cum am intrat pe ușă, mi-a și spus: nu mai căuta soție, că te caută ea pe tine. Închide ochii și ai să o găsești. Bine, cum? Am întrebat-o. Intră în casa în care n-ai mai fost niciodată și o vei găsi. Te cunoaște și te așteaptă. Am stat și m-am minunat. Asta era de dimineață. Seara m-a luat unchiul cu el și m-a adus aici. Așa era. Am găsit și o fată de măritat și mă și cunoșteați. Da, e o adevărată minune. A fost o predestinare. Nici n-am mai stat pe gânduri și nici n-am întrebat pe logodnica mea de sentimentul pe care îl inspir. Iartă-mă, Maria Ivanovna, dar m-am mulțumit cu consimțământul dumitale. Nu, n-are nicio importanță. Nici nu-i nevoie de altceva. Așa mi-am spus și eu. În căsătoria asta n-a fost o hotărâre omenească. Prin urmare, nu pot fi nici greșeli. Neapărat. A sosit Ivan Ivanici Cărădulin. Vai, au și început să sosească. Hai, Mașenca, hai repede să te gătesc. Da. Egor Dimitrici, fii drăguț și stai de vorbă dumneata cu oaspe. Cu plăcere, Sofia Ignatievna. N-ai nicio grijă. Grigore, poftește-l aici pe Ivan Ivanici. Bună ziua! Ia spune-mi, prietene, câte parale ei? Mi se pare că vreo 200.000. Cum de te-ai învârtit? Te mai recomandat și dumneata. Așa mi-a spus Sofia Ignatievna. Eu? Când? Da, parcă mi-aduc aminte. Dar cum de te împaci cu Turusina? Că doar te știu ateu,
liber cugetător. Nu discut cu ea. Dar cum îi poți suporta absurditățile? Ce să-i faci? Ar fi zadarnic să încerc să o conving. Ești un băiat cu cap. Îmi place. Acum ai să ai și avere. Ce-ai zice să te propun în clubul nostru? Îți mulțumesc de pe acum, Ivan Ivanovici. Peste câteva zile intră la tipar o lucrare a lui Krutitski. O gugumănie cum nu s-a mai văzut. Te anunț ca să știi, n-a aflat încă nimeni. Nu mai spune. Ce-ar fi să-l iei la scărmănat? Dar știi, colo, o critică serioasă. Nimic mai ușor. Mai ales cu posibilitățile dumitale. Să știi însă că ți-ar putea dăuna. Ești încă prea tânăr și nu se cade. Dar știi ceva? Dumneata scrie, iar eu o să mă sacrific și o să o iau asupra mea. Pun semnătura mea. Pe bătrânii ăștia trebuie să-i scuturați bine de tot. Sigur că da. Nu vezi ce am ajuns să scrie. Trebuiește o acțiune îndrăsneață. Fă-o dumneata. Aș fi făcut-o chiar eu, dar n-am când. Așa. Și semnez eu. Și acum felicitările mele. Avem nevoie de oameni ca dumneata. Foarte multă nevoie. Mulțumesc, Ivan Ivanovici. Sunt prea onorat. Mi se pare că au sosit și ceilalți invitați. N-ai vrea să ne mai plimbăm puțin prin grădină? Da. Aș mai avea câte ceva să spun în privința criticii pe care trebuie să-i o faci lui Krutitski. Cu plăcere. Pe aici, Ivan Ivanovici. Vai, draga mea, ce bine-ți stă mireasă! Ești ca un trandafir. Sunt atât de fericită că ți-ai găsit norocul. Mulțumesc, Cleopatra Lvovna. Sosul pe care mi l-a găsit Nil Fedosici are atâtea calități încât mă întreb dacă îl merit. Știam eu ce vă aduc în casă. Ce spui, Sofia Ignatiev? Da, sunt încântată de Egor Dimitrici. Am trecut toate așteptările mele. Cu atât mai mult cu cât îmi fusese recomandat și de alți cunoscuți. Chiar eu ți l-am recomandat. Da, și dumneata, generale și Carătulin, vă suntem recunoscătoare la toți. Eu mi se pare că ți l-am recomandat cel din tâi. Da, și dumitale tot eu ți l-am recomandat. Nu vă mai certați că acum e al meu. Bun, băiat, o să ajungă departe. Firește, cu ajutorul nostru. Al nostru, al tuturor? Sigur, trebuie ajutat. Ești fericită, Mașenca? Uite, câți protectori are logodnicul tău. Îți mulțumesc din suflet, tanti, că mi l-ai ales. Știam eu ce fac. Ce e, Grigore? O scrisoare pentru cucoara. Da-o încoace. Un carnet? Nu trebuie să fie pentru mine. Dă-mi, te rog, plicul să văd adresa. O, ba da, e pentru dumneata. Trebuie să fie o greșeală. Grigore, cine a adus plicul ăsta? Poșta cucoană. Mă mir. Un carnet cu semnări. Ce mă interesează pe mine? Ia-dă-l încoace, că lămuresc eu totul. Niște însemnări. E scrisul lui Egor Dimitrici. Îl cunosc bine, doar am lucrat cu el. Pun capul că e scrisul lui. Da, e scrisul nepotului meu, îl cunosc eu. Dar mai e scris ceva pe copertă de altă mână. Ca să vedeți chipul adevărat al lui Glumov, citiți însemnările lui zilnice. Trebuie să fie vreo intrigă. Un băiat ca el are mulți dușmani. Bine, dar e scrisul lui. În orice caz, să vedem despre ce e vorba. Da, ai dreptate, să nu ne pripim. Uite, să începem cu pagina asta, unde e pus un semn. E vorba de o socoteală. 20 de ruble manefa. Din nou manefa, alte 25 de ruble. O sticlă de rom pentru manefa, ca să ghicească bine turusinii despre mine. Câte 7 ruble celor 2 femei de casă ale turusinii, pentru ghicitul în cărți și pentru tălmăcitul viselor, ca să mă viseze în fiecare noapte. Nu se poate. Câte o tabacheră de argint femeilor de casă ale turusinii, 10 ruble în total. Amoniac! Repede, amoniac, leșin! Am să le dau afară pe toate. Doamne, cum e cu putință? Dacă ești rău, e păcat. Iar dacă faci bine, ești prost.
Cum să mai trăiești, Doamne, pe pământ? Mângâie-te, că nu ești singura înșelată. Mai departe. 50 de copeici, mărci pentru 3 scrisori anonime adresate turusinii. Vezi, tanti, de unde veneau scrisorile? Bietul Curceaie. Da, văd. Iată-mă, Mașenca. Ai avut dreptate când îmi spuneai să nu mă iau după ele. În orice caz, nici husarul tău nu e mai pricosit. Mă rog, pot citi mai departe? Acum poți să citești niște doste aici, când e tot una. Așa. Misitului lui Mamaev, pentru că l-a adus pe caragiosul ăsta la mine în casă 3 ruble. Pentru cât folos am de pe urma lui, i-am dat cam puțin. Urmează o convorbire cu mine care nu e interesantă. De ce? Citești tot. De ce? Citești. Stai, că am găsit ceva mai interesant. Cea dintâi vizită la Krutitski. Muză, ajută-mi să cânt gloria acestui savant ramolit. Nu mă pot sătura să te admir, venerabil moșneac. Spune-mi, povestește lumii întregi cum ai făcut să-ți păstrezi până la 60 de ani, în toată neîntinarea ei, o minte de copil de 6 ani. Deci, niciun rost să citești mai departe. Îi place? Dați-mi voie, vă rog. Uite, văd aici câteva rânduri despre Garadulin. Garadulin, într-o ceartă idiotă, cu privire la niște cai de curse, a fost insultat spunându-i se liberal. Insulta asta l-a bucurat așa de mult încât 3 zile la rând a spus-o Moscovi întregi. Acum trece drept liberal. Minunat! Dar știți că seamănă, așa e. Seamănă? Ia citește și despre dumneata, să vedem dacă seamănă. Găsești într-adevăr că seamănă Nilfede. Păi, Ivan Ivanici, nici nu te-am văzut când ai intrat. Ia te uită cum suntem descriși în caietul acesta. Și cine e acest juvenal al vremurilor noastre? Nepotul meu, Glumov. Fii bun, te rog, Ivan Ivanici, să înapoiezi manuscrisul acest autorului său, rugându-l să ne părăsească neobservat. De ce neobservat? Nu dați-mi voie. Nu voi încerca să mă dezvinovățesc și nici n-am să caut să vă explic rostul acestui carnet. Nu! Vreau numai să vă spun că veți regreta curând că m-ați izgonit din societatea dumneavoastră. Nu, stimate domnul, societatea noastră este alcătuită numai din oameni cinstiți. Așa este, da? Și când ați descoperit, excelență, că sunt un om necinstit? Poate că ați descoperit aceasta cu pătrunzătoarea dumneavoastră inteligență atunci când mi-am luat sarcina să revizuiesc geniala dumneavoastră lucrare, nu? Pentru că ce om cult s-ar apuca de o treabă ca asta? Sau v-ați dat seama că nu sunt cinstit atunci când ridicam în slavă și tămâiam ideile dumneavoastră și frazele așternute prostește pe hârtie, umilindu-mă în ultimul hal, nu? Nu. Atunci ați fi fost în stare, excelență, să mă luați în brațe și să mă sărutați. Și de nu v-ar fi căzut în mână nenorocitul acesta de carnet, m-ați fi considerat și acum un om cinstit. Sigur că, da, oricum. Sau, dumneata, unchiule, când ți-ai dat seama că sunt necinstit? Nu cumva atunci când m-ai învățat să-l laud pe Krutitski și să-i ridic în slavă prostia? Sau poate că atunci când m-ai învățat să-i fac curte soției dumitare, ca să nu dea atenție altor admiratori. Și când eu făceam mofturi și nu vroiam, spunându-ți că nu mă pricep și că mi-e rușine. Vedeai foarte bine că mă prefăceam, dar îți plăcea, pentru că îți ofeream prilejul să mă înveți vers și uscate. Eu sunt cu mult mai inteligent ca dumneata și o știi foarte bine. Dar când făceam pe prostul și îți ceream tot felul de sfaturi, nu mai puteai de bucurie și erai gata să juri că sunt omul cel mai cinstit din lume. Ce să mai discutăm? Noi suntem noi și nu avem nevoie de tine. Rămâne de văzut. Deocamdată să trecem mai departe. Pe dumneata, Sofia Ignatievna, recunosc că te-am înșelat. Dar nu mă simt vinovat față de dumneata, ci numai față de nepoata dumitale, de Maria Ivanovna. De dumneata nu-mi pare rău. Ai cules de pe stradă o cerșetoare bețivă și ai fost în stare, luându-te după cuvântul ei, să-i alegi un soț, nepoate dumitale. Ce fel de oameni cunoaște Manefa? Pe cine ți-ar fi putut ea recomanda? Firește pe cel care i-ar fi dat un bacșiș mai mare. Și ar trebui să fii mulțumită că s-ar nimerit să fiu eu, pentru că Manefa ți-ar fi putut mărita nepoata cu vreun pușcăriaș. Eu atâta știu, că nu mai este dreptate pe pământ.
S-a mâniat Dumnezeu pe noi. Mai lasă-l pe Dumnezeu în pace. Cine a mai rămas? Dumneata, Ivan Ivanici. Eu nu zic nimic. Ești omul cel mai adorabil din lume. Dă-mi voie să strâng mâna. Așa. Și tot ce ai spus despre noi, adică despre mine, că despre ceilalți nu știu, este curatul adevăr. Aveți nevoie de mine, domnilor. Nu puteți trăi fără un om ca mine. Și dacă nu sunt eu, va fi un altul. Și s-ar putea să fie mai rău ca mine. Și veți regreta. Uite de dumneata, excelență. Dumneata trăiți în societate drept un om binevoitor. În biroul dumitale însă, unde ochii lumii nu pot pătrunde, dumneata ai nevoie de un tânăr care să stea în poziție de drept înaintea dumitale și care, aprobând cu umilință tot ce spui dumneata, să repete după fiecare cuvânt excelența voastră. Unui astfel de om, unui om cu adevărat cinstit și sincer, dumneata, excelență, îi refuz protecția. Tinere, văd că abuzezi de răbdarea și bunătatea noastră. Oh, scuzați, excelența voastră. Mai departe. Și dumitale, unchiule, îți sunt necesar. Alții în locul meu nu vor să asculte predicile, nici pentru bani, pe când eu am fost în stare să le ascult pe grab. Destul! Dacă nu vrei să înțelegi, dragul meu, că nu e cuvincios să rămâi mai departe printre noi, am să încerc să-ți explic. Nu-i nevoie, că am înțeles, dar vreau să termin. Și dumneata ai nevoie de mine, Ivan Ivanici. Da, am nevoie, sigur că am. Ca să împrumuți fraze frumoase pentru conversațiile de la club. Așa e, fraze frumoase. Da, și ca să scrii și articole critice în colaborare. Exact, și articole critice. De dumneata, mătușică, ce să mai spun? Și dumitale sunt necesar. Eu nici nu te-am învinuit de nimic, așa că n-am ce spune. Eu cum l-am văzut, am băgat de seamă ceva la băiatul ăsta. Da, și eu. Avea ceva în ochi care... N-ați băgat nimic de seamă, domnilor. V-a revoltat carnetul meu de însemnări. Nu știu cum a ajuns în mâinile voastre. Dar ce să-i faci? Orice naș își are nașul. Și la oricâtă deșteptăciune rămâne totuși destulă prostie. Prostia mea este că am ținut acest jurnal de însemnări. Să știți însă un lucru, domnilor. Cât timp am fost în societatea dumneavoastră, am fost cinstit numai când îmi scriam însemnările acestea. Da, ce v-a jignit în jurnalul meu? Ce-ați găsit nou în el din ce nu știați? Și voi vorbiți unul despre celălalt, tot așa. Doar că nu vă spuneți în față. Da. Ai dreptate să râzi, Ivan Ivanici, că e de râs. Dacă v-aș fi citit la fiecare în parte tot ce am scris despre ceilalți, m-ați fi aplaudat. Și dacă este cineva care ar avea dreptul să se supere, să fie indignat și să-și iasă din fire, acela sunt eu. Da, domnilor, nu știu cine, dar în orice caz unul dintre dumneavoastră, oameni cinstiți, mi-a furat carnetul de însemnări. Și asta este o faptă urâtă. Atât am vrut să vă spun. Și încă o dată o să mă regretați. Bună ziua! Și totuși, domnilor, orice s-ar spune, să știți că e un băiat capabil. Da, asta așa e. Foarte adevărat. Da, ziceam că trebuie pedepsit, firește, dar sunt de părere că peste un timp am putea să-l luăm iar sub protecția noastră. Neapărat. Avem nevoie de oameni ca el. Dumneata, ce spui? E doar nepotul dumitale. Da, sunt de aceeași părere, dar cum să-l aducem iar în mijlocul nostru? Știu eu? Ai vreo idee, Cleopatra Lvovna? Da. N-aveți nicio grijă. Lăsați-l pe mine. Ați ascultat Orice naș își are nașul, comedie de Alexandr Nicolaevici Ostrovski, traducere și adaptare radiofonică de Mugur Mardan, înregistrare realizată în anul 1953. Distribuția a fost următoarea: Egor Dmitrievici Glumov, Ion Lucian, artist emerit; Glumova, mama lui Egor, Maria Sandu; Sofia Ignatievna Turusina, Lucia Sturza Bulandra, artista poporului; Mașenca, nepoata ei, Nineta Gusti, artistă emerită; Nil Fedoseici Mamaev, George Groner, artist emerit;
Cleopatra Lvovna Mamaeva, Maria Filoti, artistă a poporului. Generalul Krutitski, Vladimir Maximilian, artist al poporului. Manefa, Sonia Cluceru, artistă a poporului. Ivan Ivanăci Gorodulin, George Baldovin. Misitul, Florin Scărlătescu, artist emerit. Crainicul, Nae Roman, artist emerit. Regia tehnică, inginer George Buican. Regia artistică, Paul Stratilat, artist emerit.